Ce faci azi? Da, bine, cred că mă întâlnesc cu Alinuț. Tu ce faci? Mă duc pe câmpie. Cu maică ta? Da. Hai, și la cât vii? De la 8. Să mă suni, bine? Te sun. Ieși afară. Mai încolo. Cred că da. Yes. Dacă nu mă duc în oraș. Că poate mă duc în oraș, că m-a sunat, adică mi-a zis să prieten să-i spun eu de cu ei. Ah, tare. Tu? Bine. Fine! Înțeles că mă duc pe câmpie. Păi, da, măi, omule, dar când vii, ieși afară? Da. Nu te uiți și la serial în seara asta? Clar. Nu văzut mă așa? Da, au fost Nașpa! tare. Nu! Au fost tare seara. Mie nu mi-a plăcut. Minți. Nu e adevărat, chiar. Adică, bine, mi-a plăcut numai de bunoci aia doi, atât. De Mihaiță și tu, da? Da. Viața mea. Bine, am prea mult la televiziune. Da, știu că tu l-ai pe Alin, nu sunt uitat la Mihaiță. Taci acolo, tu, ești nebună. Da? Da, știu.